frate, te ridică din haosul uitării, te apântă cu îndrăzneală pe ținta cercetării, atâția ani de-a rândul trecut au ca un ceas și parcă auzi și astăzi chemându-ne un glas. O fiu pierdut azi vino, că-și dreapta mea întinsă, cu dragia te primește să intri în pocăință și să-ți îndrepti purtarea viață ca să ai. Cu dragoste fierbinte, Iisus te duce în rai. Dar parcă amintindu-mi de viacuri ce trecură și câți profesi prin ele țintă ei își făcură, că toți au vrut să afle ce timp a fost urtit și care cine crede să fie mântuit. Ce zile au fost păstrate, ce clipe fără har, când trebuia să vină acel mântuitor. Dar timpul trece iute, trecut au ani și ani, și iată că în urmă se naște și Mesia. Iar bratul celui mare, cine l-a cunoscut? Iisus ca o draslă înainte a crescut. Și iată, frate, duce a dat cruce pe calvar, și fruntea lui e sânge și spin, dar și amar. Și toată această rabdă a lumii împărat, pentru că te iubește, el de slavă s-a lăsat. Din ceruri de mărire, coborându-se jos, făcându-se ascultător asemenea unui rob. Și în clipa de pe urmă, fiind pe cruce pus, cu dragoste își ridică privirile în sus. Se roagă pentru acei ce piroanele îi bat. Și iartă-i tu, Părinte, căci ei nu știu ce fac. Iubite, asta întreb, tu l-ai iubit așa? Dar cel ce îți greșește, putere-i tu ierta? Putere-i pentru dânsul în genunchea să stai? Căci inima-ți iubește, acestui om să-i dai. De nu te cercetează, iubite frate, acum, te împacă cu al tău pârâș, cât ești încă pe drum. Te roagă de iertare la tatăl tău din cer, cum ai iertat pe aproapele, așa te iartă el. De-ai păcate grele și multe sunt de dus, te uită la tâlharul din dreapta lui Iisus. Mărturisește-ți vina păcatelor de ai, ca să-ți răspundă astăzi, vei fi cu mine în rai. O te-ai uitat tu, frate, la trupul lui cel sfânt, deși fără vină a fost odată frânt. Păcatul tău și al meu pe cruce l-a purtat, prin moartea sa de plină iertare am aflat. Să nu uiți de durerea ce Domnul a răbdat, la Isaia apostoli o taină a lăsat. O taină, iubit frate, prin care îți amintești de cel care e pe cruce, de cel care îl iubești. În loc de trup o pâine și loc de sânge vin, prin ele să ai parte de viața lui de plin. Cum pâinea se frânge azi, simbolul așadar, așa s-a frânt și trupul lui Iisus pe calvar. Tot cum se scurge vinul în acest pahar frumos, așa cum și sânge din coasta lui Hristos. Prin alijetă, frate, tu azi ești curățit de vechile păcate, spălat chiar și sfințit. Cum pâinea este una cu trupul lui Hristos, prin sânge împărtășie, uniți suntem noi toți. Și taina aceasta, în dragoste ne leagă, prin Duhul Sfânt ne face aceasta să înțelegem. Nimic nu e mai nobil în lumea aceasta mare, decât să ai pe Domnul și din a Lui putere, să fii iubit de frate, lumină pe pământ, să ai o părticică și un dor din Duhul Sfânt. Amin. Dar ce mi-a parte? La masa cea bogată, la jertfa lui curată, nu va fi cu Avram, Isaac și Iacov, la masa cea bogată. Dar cine-i chip nevrednic să apropie de cină, de multe pajocuri, acel va fi de vină, ca și cum la moarte pe Domnul l-ar fi dat, ca cel ce răstigniră va fi de vinovat. De aceea, frate dragă, tu azi te cercetează, dacă e vechea continuu și mintea ta e trează, de nu te întoarce astăzi din hauzul uitării, căci dacă stai așa, tu ești expus perzerii. O te-ai uitat tu, frate, la trupul lui ce sfânt, deși fără vină a fost odată frânt. Păcatul meu și al tău pe cruce l-a purtat, prin moartea sa de plină iertarea am aflat. O vină azi cu mine să ne schimbăm purtarea
Și astfel noi de la Domnul ne vom primi îndurarea și noi vom face parte din corpul lui Iisus. Vom fi cu Avram, Isaac și Iacov, așa cum El ne-a spus. Iisus va fi acolo și noi vom fi cu El. Oricine va fi acolo nu va cunoaște plânsul, nu va ști ce-i durerea, ci veșnic va fi acolo. Iubite, mângâierea. Te vrea, iubite frate, Iisus cu gelozie, de ce ați făcut și ție azi la Sfânta Împărtășie? Voi cu voi acolo să fiu atunci și eu. Pe toți de aici încolo să fim cu Dumnezeu. Amin.